Tocmai am descoperit secretul care transformă orice cadru plictisitor într-o adevărată operă de artă. Ți-ai cumpărat camera mult visată, obiective, lumini, dar încă îți dorești ceva care să-ți transforme complet cadrele? Hai să-ți arăt ce poate face Smoke Ninja. O mașină de fum portabilă pe care o poți lua cu tine oriunde. Dispozitivul ăsta mic îți va fi de folos în orice scenariu. Fie că filmezi sau fotografiezi un produs, portrete, ședințe într-un studio sau în aer liber. Vine într-o husă de transport foarte compactă, un recipient cu lichidul pentru fum, care este sigur chiar și pentru alimente, o telecomandă pentru a putea fi operat de la distanță, un cablu de încărcare USB Type-C, deci îl poți încărca oriunde, chiar și în mașină în drum spre filmare. Îi poți schimba și bateria, camera de atomizare a fumului, practic aici se creează fumul. Două adaptoare, unul magnetic pentru suprafețe de metal și încă unul pentru a-l putea înșuruba aproape oriunde, cum ar fi pe un trepet. Un set de duze și un burete care te ajută să modelezi fumul. Dispozitivul în sine este foarte compact, cu o interfață foarte intuitivă, unde găsim trei moduri: ceață, gheață carbonică și abur. Pe lângă mai avem și aceste LED-uri care practic reprezintă bara de sănătate, similară cu bara de sănătate a unui personaj de joc video. În timp ce folosești dispozitivul, bara LED începe să scadă, indicând cât fum mai ai disponibil. Dacă vrei să adaugi ceață într-o cameră pentru un look mult mai cinematic, sau vrei să reproduci aburi pentru mâncare sau o băutură e goală, sau vrei să creezi acel efect de gheață carbonică pentru tot felul de cadre creative, Smoke Ninja este dispozitivul de care ai nevoie și pe care îl găsești la Photo Setup. Aruncă un ochi pe site pentru a afla mai multe detalii despre acesta. Eu cu siguranță îl voi avea cu mine la orice filmare sau ședință foto. Tu ce ai crea cu Smoke Ninja?